Mă găsesc, prieten, la un nou episod azi pe canal. Știu că nu mai am făcut videoclipuri de mult pentru că mi-am pierdut contul și a fost greu. Să vă arăt ceva la noi aici, că ne scufând eu. Să vă arăt ceva special, ceva foarte frumos. Hai, copresc mult camera. Ia uitați, fraților, prima zăpadă a noastră, prima zăpadă. E prima zăpadă pe anul ăsta, 2025. Ieri a fost ca lumea, un polei ca lumea frumos, zăpada ca lumea. Aseară a geruit-o, dacă vedeți. Ieri a fost cam friguț, că a și nins și a fost urât. Deci, pământul, deci e gheață. Deci eu ieri m-am dus până la magazin cu mașina, știți, mașina mea. N-am putut, deci mi s-a înghețat ceva acolo la ea și trebuie atâtea ori trebuie să mă duc să mă dezgheț, să arunc apă pe ea, să dezghețe. Și ia uitați. Uite iarbă. Eu acum nu prea aveam voie să mai filmez, că am vârsta mică și n-am voie, dar eu am 14 ani și aveam voie normal la, mă crede prea mic, dar nu e adevărat. Tot așa. Eu unde stau, eu sunt Telorman, județ Talpa Ogrăzile.